Bine v-ați revenit. O să vă rog să ne strângem, să ne apropiem. Continuăm într-o notă un pic mai serioasă și fără halat de data asta discuția despre sănătate mentală, personală, generală, socială, în context post-pandemic, alături de domnul Daniel David. Vă mulțumim pentru că ați acceptat invitația noastră. Mulțumesc pentru invitație. Începem cu niște aplauze, cum am început și data trecută, ca să fie așa pe energie. Mersi. Episodul pandemiei a fost nu doar pentru România, ci pentru toate țările a fost așa un test cumva. Dincolo de criza sanitară, de criza socială, a întins cumva la limită, hai să zicem, niște fibre. Am trecut cu bine testul ăsta, l-am trecut, ne-a scos în evidență niște carențe, ne-a scos în evidență niște puncte tari până la urmă. Bun, eu văd lucrurile în felul următor și de multe ori le văd diferit față de lucrurile care sunt promovate în spațiul public. Și haideți să vă explic de ce. Din psihologie, din știința psihologiei, știm următoarele lucruri. Atunci când oamenii se confruntă cu o situație problematică, traumatică, ei au diverse tipuri de reacții psihologice. Și anume, aproximativ 35 până la 50%, indiferent de traumă, atenție, chiar în cauza unor traume puternice, cum ar fi cele legate de pandemie, războaie și așa mai departe, 35-50% rămân la nivelul de funcționare pe care l-au avut înainte, cu mici variații. Dintre aceștia, foarte interesant, unii se dezvoltă post-traumatic. Deci 30-35% nu sunt afectați negativ, ba unii dintre ei chiar se dezvoltă post-traumatic. Ai după aceea un procent cam de 20-25% care, după ce se confruntă cu trauma, își reduc nivelul de funcționare socială, adică devin depresivi, anxioși, funcționează mai prost, dar reușesc după un an și jumătate să revină la nivelul inițial, iar unii chiar să-și depășească nivelul inițial. Deci cam 20-25%. Aproximativ 20% cad ca urmare a conflictului sau a ciocnirii cu trauma și nu-și mai revin. Cei care cad rămân la un nivel de subdezvoltare, subeficiență sau unii chiar ajung la un stres cronic. Și foarte interesant, aceia care înainte de pandemie sau de traumă în general nu funcționau bine social, din grupul respectiv 10-15% ajunge să se dezvolte post-traumă. Deci, altfel spus, ciocnirea puternică cu o situație traumatică afectează negativ aproximativ 20-25% din populație, nu mai mult. E drept că vedem în spațiu public tot felul de studii, care mai caragioase din punctul meu de vedere, care spuneau: a crescut nivelul de tristețe, anxietatea este nu știu cum. Și eu mereu am spus, când te confrunți cu o traumă, reacția psihologică sănătoasă este să fii îngrijorat, teribil de îngrijorat, dar nu anxios, dar nici calm și bucuros, să fii trist, dar nu deprimat, să fii foarte nemulțumit, dar nu furios și agresiv. Și lumea uită lucrul ăsta. Cum ați fi vrut să fie oamenii când se confruntă cu o pandemie? Veseli și bucuroși? Nu, au fost foarte mulți triști, îngrijorați, nemulțumiți, dar astea sunt emoții sănătoase care ne ajută să facem față traumei. Problema ar fi fost dacă foarte mulți dintre noi am fi devenit depresivi, panicați, furioși și agresivi. Iar ăștia n-au fost mai mult de 20-25%. Deci, altfel spus, sigur că pandemia afectează un procent de populație, dar nu atât de mare pe cât credem, iar unii când se confruntă cu pandemia sau cu trauma chiar se dezvoltă post-traumatic și ne reamintim ceea ce ne spuneau stoicii, că nu evenimentul ne influențează răspunsurile psihologice, ci modul în care noi ne raportăm la el. Iar oamenii au libertatea să aleagă modul în care se raportează la eveniment. De exemplu, în pandemie, evident că aceia dintre noi care avem un stil de ăsta cognitiv prin care catastrofăm, adică avem tendința să vedem negativul, când se întâmplă ceva negativ, spunem imediat că e o catastrofă. E groaznic și catastrofal. Cei care nu avem toleranță la frustrare și credem că viața trebuie să fie doar o plăcere constantă și uităm că uneori viața înseamnă și neplăcere, deci cei care nu putem tolera frustrarea, care catastrofăm și care avem o gândire rigidă,
Adică ajungem să credem că dacă avem scopuri și trebuie să se întâmple, ăia dintre noi ne-am regăsit în procentul acela de 20-25% care au dezvoltat tulburări psihologice. Vorbeam cu un prieten psiholog care, mă rog, mi-a făcut o observație care mi se pare super interesantă, că prima reacție în momentul de panică, da? În momentul în care în primele luni, să spunem, de pandemie, a fost una de întoarcere la ultimele modele de funcționare în condiții de criză pe care le știam, care, zicea el, erau alea din război. Respectiv, mașini de armată scoase pe stradă, oameni cu militari cu automate, toate elementele astea un pic de paradă sau nu legate de autoritatea militară. Și care practic a fost așa un fel de coping mechanism, să-i spunem așa, național la treaba asta. Care au fost alte mecanisme, să zicem așa, de adaptare? Și mecanismul ăsta, vedeți, eu nu l-aș vedea ca un mecanism de întors la perioada războiului, fiindcă tinerii, și pe mine dacă mă întrebați, noi n-am prins războiul, nu știm ce a fost atunci și cum a fost altceva. Și aici autoritățile au gândit bine, printre puținele lucruri bune pe care le-au făcut în pandemie. Românii au un profil, noi avem un profil psihocultural caracterizat de concentrarea puterii. Concentrarea puterii înseamnă că răspundem bine la autoritate și că foarte mulți acceptă să fie conduși de puțini și acceptă să aibă șefi. Am asigur că lucrurile diferă în funcție de generații. Generațiile mai tinere nu acceptă foarte mult acest lucru, dar profilul dominant al României este pe această direcție. Și atunci, știind că ai un profil psihocultural de acest tip, era absolut normal să-l împingi în față cu ce? Cu armata pe străzi, cu pușca la vedere, tancul pus nu știu unde și așa mai departe. Într-o țară în care autodisciplina nu ne scoate din casă, disciplina impusă extern a funcționat, cel puțin în primele luni, în perioada stării de urgență. Apropo de profilul, să-i spunem, poporului, da? Sau al românului generic, a scos criza asta la iveală niște lucruri, nu știu, pe care nu le mai bănuiam sau pe care tindeam să le, hai să spunem, să le vedem, mă rog, mai degrabă într-o lumină negativă. Ne-am dovedit solidari, de exemplu? Am dovedit un pic de solidaritate? Că au fost niște acțiuni de mobilizare excepționale cetățenești până la urmă. Ne-a amplificat cumva niște trăsături sau poate, nu știu, ni le-au cristalizat? Cred că pandemia a creat contextul în care s-au exprimat niște trăsături. Uite, spre exemplu, noi avem tendința să învățăm comportamentele prin frică și vânarea greșelilor, nu atât prin recompense. Și în pandemie, noi ce am făcut a fost să ne suprimăm vechiul comportament. Ne-am suprimat vechiul comportament așteptând să treacă pandemia, într-un fel. În alte țări, în alte culturi în care elementul de individ autonom este mai puternic, în care autodisciplina este mai puternică, acolo oamenii au început să-și dezvolte în pandemie o altă rutină de viață. Și atunci când îți dezvolți o altă rutină de viață, ești mai adaptat la situație. Noi nu ne-am dezvoltat o altă rutină de viață, ci ce am făcut? Am suprimat vechea rutină și am făcut unele lucruri așteptând să treacă. Unde s-a văzut lucrul ăsta? Dacă țineți minte la acea trecere de la starea de urgență la starea de alertă, în acele 3 zile când nu am avut reglementări clare. Atunci am asistat, dacă țineți minte, la o explozie a comportamentelor așa, sociale. Oamenii s-au comportat ca și cum în alea 3 zile n-ar mai fi existat pandemia. Au ieșit la mici, au ieșit la plimbare, s-au socializat și așa mai departe. Deci, iată o caracteristică care, într-un fel, sigur, ne-a ajutat concentrarea asta a puterii sociale, că în alea 3 luni sau cât a durat starea de urgență, ne-am comportat destul de bine, însă nu ne-am dezvoltat o altă rutină ca să ne comportăm la fel de bine în perioada de trecere la starea de alertă și în perioada stării de alertă. Și astea țin oarecum și de profilul psihocultural. Nu vreau să spun că totul se reduce la profilul psihocultural, dar contează profilul psihocultural. Și, mă rog, până la urmă, contextul cultural, cum ziceați, adică autonomia individuală pe care o avem e una mai scăzută față de alte țări. Distanțele de putere sunt mult mai mari în România decât Corect. în... Noi am făcut și un studiu în perioada asta, îl puteți găsi este descris pe blogul meu, dar puteți de acolo să mergeți exact la datele
culese în această perioadă, acolo unde individul autonom era mai bine reprezentat. Un individ autonom înseamnă și un individ care are o autodisciplină mai bună. Se autocontrolează mai bine. Și în zona în care, paradoxal, uite, concentrarea puterii este mai ridicată, deci în cele două extreme care în mod normal n-ar merge împreună, ne-au ajutat foarte mult, fiindcă acolo mobilitatea socială a fost mai scăzută. Adică acolo oamenii au ascultat, să nu iasă, nu știu, să se socializeze, să nu iasă la magazin decât dacă au de cumpărat ceva. În celelalte zone, în care fie concentrarea puterii nu era atât de ridicată, fie individul autonom nu era atât de bine reprezentat, regulile s-au implementat cu greu. Sunt două lucruri pe care le-am observat în contextul pandemic, pe care nu le mai văzusem dinainte de 89, sau nu le mai simțisem dinainte de 89. Unu, reluarea în posesie a spațiilor comune. Lumea a început să facă curățenie între blocuri, să își pună o bancă unde înainte doar erau parcate doar mașini, să pună un coș de basket ca să poată să folosească niște spații comune. Cumva sentimentul ăsta de comunitate. Doi la mână, cumva, hai zic, poate atenția către vecin, către colegul de palier, colegul, vecina de deasupra și așa mai departe. Oameni care s-au apucat să facă cumpărături pentru bătrânii care nu puteau să iasă din casă, care au început să împartă cumva niște responsabilități, să crească o relație de încredere. Sunt lucruri pe care eu am avut senzația că le-am pierdut și nu cred doar eu am avut senzația că le-am pierdut în acești 30 de ani cumva de, hai să zic eu, capitalism feroce, de consum, de atenție mai degrabă către, nu știu, către un hedonism și către o împlinire personală. Putem păstra, să zic, câștigurile astea? Putem să capitalizăm cumva lucrurile astea bune întâmplate? Uite, există două modalități de organizare socială. Sigur, sunt mai multe, dar prin perspectiva unui model destul de influent, pe toate le cam putem reduce la două. Și anume, anumite țări, anumite culturi își organizează grupurile sociale în logica unei familii extinse. Altfel spus, logica de prieteni, cunoștință, relații. Și aceste grupuri sunt grupuri de tip colectivist. Într-un grup de tip colectivist, membrii sunt foarte solidari unii cu alții, se ajută. Dar sunt foarte suspicioși față de cei din afara grupului și chiar când se ajută, au grijă ca nimeni să nu iasă din rând, adică nu cumva cineva să se diferențieze. Pot să apară șefi în grup, că de-aia apare și concentrarea puterii, dar încolo membrii trebuie să fie cam la același nivel. Există țări, culturi, în care grupurile se formează pe bază de valori comune mai degrabă. Altfel spus, nu ne cunoaștem, nu știm, nu ne-am întâlnit până acum, descoperim că avem valori comune, le punem împreună și constituim grupuri în forma unor comunități puternice și solidare. Aceste comunități sunt solidare în interior, ca și la structura colectivistă, oamenii se ajută unii pe alții, numai că grupurile de tip comunitate sunt foarte deschise spre cei din afara lor, fiindcă oricine care are valorile noastre, chiar dacă nu-l cunoaștem, nu-i prieten, nu-i rudă cu noi, e binevenit în grup și grupul acceptă diferențierea indivizilor, fiindcă grupul servește individul, nu individul este subordonat grupului. România are încă o structură colectivistă puternică. Structura colectivistă puternică, așa cum spuneam, ce face? Creează solidaritate între membrii grupului, iar în situații de criză, această solidaritate se poate extinde și în afara grupului, dar pentru supraviețuire, nu pentru dezvoltare. Niciodată o structură colectivistă nu o să îi ajute pe ceilalți să se emancipeze. Dar dacă au probleme, o să-i ajute să supraviețuiască. Cei care aveți o anumită vârstă, și ne amintim perioada comunistă, și acolo exista oarecare solidaritate între oameni care erau vecini, nu se cunoșteau bine, își dădeau zahăr unii la alții, n-ai ulei, acum nu contează, îți dau eu și tu când iei pe cartelă luna viitoare mi-l dai înapoi, dar era într-o zonă de supraviețuire. Dacă cineva începea să se emancipeze, ei atunci era automat atacat și atras în jos, ca nu cumva să iasă din grup. Deci solidaritatea asta o văd în două feluri. În anumite zone, ea a fost exprimată de structuri de tip comunitate, pe care le avem, că sunt și structuri, mai ales în zona generațiilor tinere. Tinerii au tendința să formeze grupuri de tip comunitate. Nu se cunosc între ei, descoperă că au valori comune și încep să construiască grupuri în care după aceea se regăsesc ca imagine socială.
Numai că de data asta poate vi s-a părut fenomenul ăsta mai accentuat, că astfel de fenomene au apărut și în structurile colectiviste în logica supraviețuirii. Ați zis un cuvânt magic cumva, apropo de tinerii care au cumva tendința de a funcționa mai degrabă pe comunități legate de afinități elective, să spunem așa, da? De valori comune, de interese. E super simplu, intri într-un festival, îți recunoști destul de ușor grupul după muzică, semne, scenă și așa mai departe. În același timp am senzația cumva că adolescența, da, sau tinerețea s-a prelungit foarte mult. În zona urbană vorbesc, într-o zonă, mă rog, suficient de independentă financiar și așa mai departe. Practic, am simțit că mi s-a terminat adolescența pe la 30 de ani, așa, nu mai devreme, nu la 18, cum... Nici acum nu mă simt foarte cu mințile la oaltă. Dar nu asta vreau să zic. Noi avem tendința să vorbim despre România în general, dar cumva senzația mea este că noi avem cel puțin două Românii destul de bine separate, din păcate, care comunică din când în când. Avem o Românie din urbanul mic, poate din rural, care funcționează pe structurile vechi, de familie, pe un sistem din ăsta de ținut împreună, de păstrat cumva, de supraviețuire până la urmă, care nu are bani de vacanțe, care nu iese, care nu-și părăsește arealul, care funcționează destul de autarhic și cu minimă încredere în autorități, și România Clujului, Bucureștiului, Iașului, Timișorii, orașelor mari, mai deschisă poate către genul ăsta de comunitate. Există elemente comune? De fapt, există psihologia poporului român sau există psihologia poporului român 1 și 2 în contextul ăsta? Nu, depinde de nivelurile de analiză pe care le ai. E drept că poți să faci o analiză la nivel de țară. Așa am făcut eu în 2015 când am publicat monografia, care a generat atâtea discuții, fiindcă nimeni nu se aștepta că se poate face așa ceva și că de unde apare și ce se întâmplă. Și toată lumea, după ce vorbeam de psihologia românilor, a început să mă întrebe, bun, dar cum sunt ardelenii versus moldovenii? Moldovenii versus... Se poate face o astfel de analiză? Sigur că se poate, doar că eu nu mi-am propus atunci lucrul ăsta. Eu mi-am propus psihologia românilor prin comparație cu un anumit spațiu psihocultural vestic. Poți face o analiză a psihologiei și a profilului, nu știu, Transilvania versus Moldova? Sigur că poți. Poți să faci o analiză a profilului pe care l-a spus dumneavoastră, și anume România urbană versus România rurală? Sigur că poți. Totdeauna trebuie să te întrebi ce relevanță are. Eu cred că au relevanțe și aceste lucruri pe care le-ați menționat, dar după mine cea mai importantă relevanță este între o Românie a viitorului care merge pe niște valori, două valori fundamentale care corespund spațiului vestic, și anume individul autonom, nu individul colectivist, și descentralizarea puterii sociale, nu concentrarea puterii sociale. Și atunci eu, când mă uit la România, mai degrabă mă uit prin aceste două Românii. Există o Românie a viitorului, oameni care nu suportă concentrarea puterii sociale, ideea de șefi, recunoaștem autoritatea, o respectăm, dar autoritățile ne reprezintă pe noi, nu sunt neapărat șefii noștri. Acea Românie ați văzut-o la manifestațiile împotriva guvernelor în urmă cu 2-3 ani, când în Piața Victoriei ați avut de la neomarxiști la oameni de dreapta și toți se răsculau împotriva cui? Împotriva concentrării puterii. Și ideea de șef care apare să ne spună ce să facem și cum să facem. Și o Românie mai tradițională, colectivistă, care se bazează pe concentrarea puterii, adică recunoașterea ideii de șef, și ideea de a construi grupuri în logica relațiilor interpersonale. Și o să rămâneți surprins, sau o să rămânem surprinși că România asta se găsește și în marile orașe. Să nu credeți că Clujul tradițional este neapărat reprezentat de România modernă. Că dacă scoatem studenții din Cluj și scoatem tinerii din Cluj, Clujul este foarte tradițional și vom găsi România colectivistă foarte puternică, și același lucru e valabil și pentru celelalte mari orașe care se consideră metropole dinamice europene. E drept că studenții și tinerii schimbă și dau un alt colorit, dar ai acest element. De aceea eu cred că această axă de comparație este mai importantă și vă spun de ce, fiindcă ne leagă de spațiul vestic. Spațiul vestic în care noi încercăm să ne integrăm și nu ne-a forțat nimeni. Noi ne-am cerut și în NATO, noi ne-am cerut și în Uniunea Europeană, nu ne-a forțat nimeni, nu? Spațiul vestic este construit pe cele două valori fundamentale, descentralizarea puterii și individul autonom. Și ne-am trezit noi o țară cu un profil pe cele două valori fundamentale, nu doar diferit, ci opus.
adică individul colectivist, nu autonom, concentrarea puterii, nu descentralizarea puterii, să încercăm să ne comportăm într-un anumit fel în acel spațiu european. Și uite că nu prea reușim, de aceea avem probleme să asimilăm instituțiile europene. Când le asimilăm, nu știu, în sănătate sau în educație, devin forme fără fond sau le modificăm astfel încât nu mai seamănă cu modul în care funcționează în spațiul european. Eu am dat mereu ca exemplu prototip sau două exemple prototip ca să înțelegeți cum se luptă aceste două Românii. Unu, era un ministru care a fost întrebat în urmă cu vreo 2-3 ani, era întrebat de jurnaliști, mi-a spus, domnule ministru, cum ați putut să vă angajați fiica în subordinea dumneavoastră? Și omul, cu o nonșalanță extraordinară și șocat de întrebare, a spus, păi nu-i datoria unui tată să aibă grijă de fiica lui? Deci asta înseamnă structura colectivistă, care era ok într-un anumit context. Astăzi, odată ce suntem integrați în spațiul vestic, devine ce? Conflict de interes. Dar unii oameni nu înțeleg această schimbare psihoculturală, iar România n-a fost pregătită pentru integrarea n-a fost pregătită psihocultural pentru integrarea în spațiul vestic. Și al doilea exemplu, nu dau nume nici aici, dar uitați-vă la instituții ale statului, care se laudă cu ideea că noi suntem ca o familie. Familia X. Și totdeauna când văd o instituție a statului care se prezintă ca având o valoare fundamentală, ideea că este ca o familie, am așa niște fioreci pe spate, fiindcă o instituție, o instituție publică, dacă se definește ca o familie, are tendința să aibă grijă de proprii membri. Ori logica unei instituții publice este să aibă grijă de noi, de cetățenii care avem nevoie de acele servicii. Dar n-au nicio problemă și se și prezintă în această logică. La noi lucrurile sau noi suntem ca o familie. În mediul privat ai putea să faci lucrul ăsta, deși acolo nu se prea întâmplă, fiindcă mediul privat știe că are nevoie de dinamica comunității, nu a colectivismului. Se întâmplă în instituții publice. Deci astea sunt cele două Românii care se ciocnesc în momentul ăsta, de aceea apar foarte multe tensiuni, de aceea apar foarte multe neînțelegeri, oamenii sunt antagonizați, profilul nostru psihocultural este nu așa nuanțat și divers, și adesea este bipolar. Și atunci unul face un pas înapoi, celălalt când ajunge la putere îl duce un pas înainte. Când celălalt ajunge iarăși în zonă de putere, iarăși te trage înapoi. Și mersul nostru înainte este cam așa, 2 pași înainte, 1 înapoi, 2 lateral. Mai încercăm un pas înainte, depinde cine ocupă pozițiile de putere. Deci e importantă distinția rural-urban. Cu siguranță zona urbană e dominată de o Românie mai modernă a viitorului și zona rurală de o Românie mai colectivistă, tradițională, dar nu cred că distinția ne ajută ca să știm ce să facem. Că uite, dacă spunem că ne interesează ca România colectivistă să devină o Românie modernă a viitorului, știm ce trebuie să facem. Știm că dacă duci resurse financiare într-o structură colectivistă, asta încurajează dezvoltarea indivizilor autonomi. Știi că dacă duci educație într-o structură colectivistă, asta încurajează autonomia individului. Știi că dacă faci urbanizare și duci într-o comună, nu știu, canalizare, apă, gaz, le duci un magazin mai mare și așa mai departe, asta iarăși încurajează autonomia și modernizarea localității respective. Mi se pare foarte, foarte interesant că ați punctat aspectul ăsta legat de canalizarea din comună care crește independența. În PNRR, nu știu dacă ați avut curiozitatea să treceți prin, nu știu, cele 1700 de pagini sau câte sunt de program, la un moment dat la creșterea egalității de gen era menționat, erau menționate programele de infrastructură de apă și canal. Prima dată mi s-a părut o tâmpenie, după care mi-am dat seama că de fapt e logic. În momentul în care femeia care în spațiile tradiționale are grijă de gospodărie, nu mai trebuie să facă efort pentru a obține apă și pentru a rezolva niște chestiuni, gradul ei de autonomie crește. Avem încă multă apă și mult canal de tras. Aș vrea să mut un pic discuția în spațiu internațional un pic. Criza asta sanitară a mai scos în evidență și o criză de încredere. O criză de încredere până la urmă în comunitatea științifică, în experți. E ceea ce, numea de ceva vreme Nichols sfârșitul competenței. Chestia asta s-a văzut foarte puternic în Statele Unite, în care experții au început să fie demonizați chiar de către oamenii politici pentru că
părerea lor, sfatul lor profesional nu mai cadra cu narativul domnului Trump din momentul ăla. În același timp, în, hai să spunem, țările iliberale, din nou vedem aceeași blamare cumva a experților. Cum stă România în zona asta? Sunt experți ascultați? Bun, acceptați? România stă mai prost, dar contextul este mai general, în sensul că e clar că oamenii, în comparație cu, nu știu, acum un sfert de secol, acum 50 de ani, 100 de ani, să ne amintim, poate eu și câțiva de aici ne amintim, când vreau să aflăm ceva dintr-o carte, mergeam la bibliotecă și o ceream și uneori nu era acolo și spunea ți-o aduc într-o săptămână și aflam răspunsul într-o săptămână. Acum, când ai o întrebare, afli răspunsul într-un minut, dacă cu adevărat știi unde să cauți. Deci e clar că oamenii au dobândit acces la educație. Numai că foarte mulți nu știu să folosească accesul la educație. Ajung să citească despre chestii de psihologie, de medicină, de genetică și ajung să se considere experți. Fac confuzie între dreptul la opinie și la întrebări și la a întreba experții și fac confuzie între opinie și cunoaștere. Sigur că aici a contribuit nu numai accesul la educație, au contribuit rețelele sociale. Fiindcă, vedeți, dacă sunt 2-3 pseudo-specialiști de acest tip, când erau în urmă cu 30-40 de ani în satul nu știu care, în blocul nu știu care, în cartierul nu știu care, opinia lor rămâne acolo pe scară, nimeni nu afla de ea. Dar acum cei 3 de pe scară, împreună cu cei 2 din comună, împreună cu încă 2 din nu știu ce cartier, fac o rețea și ajung să facă un grup care e foarte activ la nivel social și care începe să pară că are o poziție față de cunoaștere. Deci asta trebuie să o recunoaștem ca un fapt care a apărut ca urmare a schimbărilor sociale, deci accesul la educație. N-ai venit cu suficientă educație critică ca să-i ajuți pe oameni să înțeleagă faptul că tu citești despre diagnosticul depresiei. Nu înseamnă că o să știi că ai depresie sau nu când vezi acele lucruri din ghidul pe care le găsești pe internet. De-aia ai nevoie de psiholog, de medic și așa mai departe. Și 2, rețeaua socială, care nu vreau să exagerez, dar a spus un dram de adevăr prea dur după gustul meu și care supără, dar a spus un dram de adevăr, Umberto Eco, când a spus că idiotul satului a devenit punct de referință prin opiniile pe care le are, odată ce opinia lui devine viralizată pe rețelele sociale. Deci ăsta e un fapt dat. Experții, pe de altă parte, au stricat elementul de expertiză. Ce înseamnă expert? Un expert ar însemna un om care în domeniul lui are contribuții la toate cele 3 componente ale cunoașterii, adică generează cunoaștere prin cercetare, diseminează cunoașterea prin educație de calitate și folosește cunoașterea printr-o practică eficientă. Asta înseamnă expert în lumea civilizată. La noi expert înseamnă cineva care se dă expert. Dacă luați experții din spațiul public, care își dau cu părerea de la psihologie la medicină și vă uitați pe cele 3 componente, nu știu dacă rămân 2-3. Deci expertul nici nu este cu adevărat expert în domeniul respectiv, iar cei care sunt experți, să știți că n-au carisma celor care joacă rolul de influenceri. Adică sunt antipatici. Atunci când vezi unul care este expert, dar vine așa antipatic, unii sunt aroganți, alții nu știu vorbi. Și vine unul mai, cum să spun, pseudo-expert, dar îți spune niște lucruri simple, de bun simț, într-o manieră simpatică, mintea ta pe cine crezi că o să creadă? Pe ăla. Iar dacă ai o minte, cum s-a întâmplat în România, care a fost antrenată deja de foarte mulți ani pe analfabetismul funcțional, eu spun din 2014, că 42% din 2014, știam eu, poate dacă mă uit și înainte, poate era și înainte. 42% din tineri aveau o formă de analfabetism funcțional. 42% în 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Socotiți câți au devenit adulți, câți votează, câți au păreri pe un spațiu public. Analfabetismul științific este la pământ. S-a făcut un studiu în 2013 și 42% dintre români credeau chestiile astea aberante, că soarele se învârtește în jurul pământului. Ați văzut că, fără cu tupeu extraordinar, este asociație care vorbește de teoria pământului plat, au conferințe științifice, deci despre ce discutăm. Și atunci, repet, unele schimbări structurale legitime, accesul la educație și rețelele sociale ar fi trebuit să facă experții să se repoziționeze și ei. Fiindcă oamenii pe bună dreptate își pun întrebări și încep să aibă păreri.
Din această combinație rezultă posibil această moarte a expertizei de care vorbiți, iar în România cred că fenomenul este exagerat. Uite, chiar ieri am scris un articol la NER, am vrut să nu-l scriu. Fiindcă am tot vorbit de-a lungul timpului, am scris legat de vaccinare. Dar a fost ceva halucinant. După ce prima etapă a vaccinării a fost haotică, țineți minte, buluceala pe platforma de vaccinare. Toată lumea spunea, uite românii cât vor să se vaccineze. Dacă erai expert, tu știai că românii sunt bipolari acolo. Și că ăla e grupul care se înghesuie, dar este un grup cel puțin la fel de mare care nu vrea să audă de vaccinare. Nu poți fi optimist prin faptul că vedeai că se blochează platforma de vaccinare. Știai că cel puțin pe atâta nu o să vrea să se vaccineze. Ai avut a doua etapă în care și eu și alții le-am spus public, dom'le, trebuie să schimbați logica. Că în prima etapă ați mers pe logica vaccinul, omul să meargă la vaccin, adică pe platforma de vaccinare. Nu asta e logica. Logica trebuie să fie alta. Vaccinul trebuie să fie dus la om. Creați accesibilitate prin centre de vaccinare, mobile, imobile. Deci duceți vaccinul la oameni prin influenceri cu diverse profiluri care să targeteze grupuri diferite. În același timp le-am spus însă, atenție, trebuie să fie un efort comun. Dacă devine demersul PNL, moare. Dacă devine demersul PSD, moare. Fiindcă aveți nevoie de toți primarii din toate comunitățile locale să fie implicați. Și 3, l-am mai spus, culegeți date în proces și vedeți cei care se vaccinează ce profil psihocultural au, cei care se opun ce profil psihocultural au și pe baza acestor date mereu vă modificați campania. N-au făcut nimic din lucrurile astea și au ajuns acum în etapa a 3-a în care se întreabă ce să facă și cum. Și de ce m-am enervat? Că după ce s-au adunat nu știu ce experți, marea soluție a fost tombola. Doamne, dacă asta e soluția de tombolă într-o societate modernă în care trăim, ce pot să spun? Chiar vreau să ating cumva subiectul ăsta. Nu sunt de acord cu povestea asta cu accesibilizarea extra, când un lucru e prea ușor accesibil, nu vrea nimeni. De obicei că, e regulă cumva în zona de vânzări și chestia asta. Dar să facem pauză. Vă respect opinia. Credeți-mă ca psiholog că recenzia literaturii de specialitate a zeci de studii arată că comportamentul de vaccinare, primul predictor este accesibilitatea vaccinului. Puteți să nu credeți asta. Poate la vânzări se întâmplă altceva. Aici nu cumpărai un vaccin. Primeai un vaccin gratuit. Ăsta e primul predictor, cel mai puternic. Uneori și dacă vreau să fiu vaccinat, trebuie să mă duc până nu știu unde, trebuie să aștept nu știu cât. Nu fac. Dacă este accesibil, îl fac. Mă rog, dar hai să revenim. Bine, altceva vreau să zic. Cumva... Ideea ar fi la modul următor. Când avem subiecte dificile, da? Cum e campania de vaccinare, cum e comunicarea restricțiilor, de exemplu, cum e comunicarea certificatului verde, cum e... toate subiectele legate de pandemie care au fost abordate amatoricește și heirupist, da? Ai o zonă în care eu aș fi simțit nevoia de psihologi, de exemplu, în comitetele de organizare, măcar în zona de furnizare de date. Nu cred în psihologi care fac campanii de comunicare, cum nu cred în oameni de comunicare care fac treaba psihologilor. Sunt absolut de acord. Comunicarea a fost cum a fost. Nici nu știu dacă a fost proastă, că nu sunt specialist în comunicare, dar cu siguranță conținutul psihologic a fost prost. Adică, de exemplu, ca să vedeți o chestie simplă de psihologie. Noi în psihologie știm că accelerezi un comportament, de exemplu vaccinare, dându-i o serie de consecințe pozitive, iar comportamentul opus de a evita vaccinarea trebuie să fie urmat de niște restricții, ca să nu le spun pedepse. Nu s-a respectat această regulă simplă, adică, până la urmă, noi îi chemăm la școală pe toți la fel în aceleași condiții. Am dat aceleași lucruri că ești vaccinat, că nu ești vaccinat. Deci, din punct de vedere psihologic, strategia a fost foarte proastă. Și atunci comunicatorii și nici n-au avut ce să comunice bine. În general, comunicatorii nu pot să comunice când nu lucrează pe date. Comunicatorii buni, nu vorbim de oamenii care cântă la vior după ureche și așa mai departe. Adică ei lucrează pe studii de obicei, corect. Pe care le analizează niște oameni date care nu existau, de fapt. Care nu existau. Da. Avem acum datele, măcar? Avem niște studii relevante pe povestea asta? În urmă cu o lună și ceva, că de aceea am zis că nici nu mai spun nimic, eu am propus această, și atunci, și public, nu doar autorităților, am spus și autorităților, și public, și într-o manieră mai privată, ce v-am spus vouă aici. Deci, mișcarea comună la nivel național
mijloace de comunicare diferite, cu influencer diferiți, cu profiluri diferite pe diverse populații și 3, culegere de date pentru a putea să-ți faci schimbarea campaniei pe parcurs. Mi-a spus că nu sunt bani pentru a culege date, de-aia m-am enervat că sunt bani pentru tombole, acum, înțelegeți? Nu, în general, că nu sunt bani pentru culegere de date, înseamnă că proiectul e cumva psotit pieirii, cum ar veni de la bun început. Se putea face o chestie foarte simplă, deci ai noștri n-au respect pentru bordurile profesionale. Eu vă spun ce aș fi făcut eu, aș fi spus. Asociația Psihologilor din România o iau partener pe componenta că eu vreau să modific cogniții, mentalități și comportamente. Îmi trebuie Asociația Psihologilor, Asociația Sociologilor din România, că sunt fenomene sociale. Nu știu dacă există o asociație a celor care se ocupă de comunicare sau un grup. Există mai multe, dar care se războiesc. Bun, dar trebuie să fie câteva mai reprezentative. Le făceam partenere. Și aș fi cerut strategii și poziții de la professional boards, apropo de experți. Așa ce am făcut, probabil că am chemat un comunicator care e prieten cu mine pe care îl știu, poate am chemat 2-3 sociologi pe care îi știu, poate o consulta și 1-2 psihologi care erau mai aproape pe acolo, dar n-a fost o acțiune professional de sistem. Și acum ne mirăm că lucrurile nu funcționează. Iar, repet, supărarea mea a fost asta, că după multe analize și după așa am ajuns la tombolă ca mecanism cheie. Foarte care nu este nici în, cum să zic, zona de vânzări, nici în zona de trigger despre care vorbeați mai devreme. Eu cred că rău nu o să facă. Câțiva vor participa la tombolă, dar este ca și cum, în loc să folosești tratamente, nu știu, fac o analogie, în loc să folosești tratamente farmacoterapeutice personalizate, avansate, mergi pe leacuri băbești. Cam asta e comparația. Da. Mă rog, momentul ăla de început în care lumea se bulucea, care evident ne-a făcut pe toți optimiști și așa mai departe, funcționează după o componentă din vânzări care se bazează pe psihologie experimentală până la urmă, adică bătută în cuie niște experimente în Statele Unite care nu-și permit să piardă timpul când vine vorba de făcut bani, care se numește scarcity. Deci unul din principiile clare pe care le vedem în orice magazin online. Au mai rămas doar 3 produse, mai doar 2 zile, ultima șansă și așa mai departe. Cam asta era și la vaccin. Toată lumea vrea ca să nu se termine. Toată lumea. Mă rog. Toată lumea. Nu. Asta vreau să duc mai departe. Toată lumea, mă rog, din primul val, early adopterii, da, să zicem. Nu. Dacă știai că psihologia românilor față de vaccin este de fapt bipolară, puțini sunt pro, mulți sunt contra și foarte mulți nehotărâți, nu mergeai cu varianta aia. Ideea e că potențialii ambasadori, eu am fost dintre cei care, mă rog, de-abia am așteptat, de-abia aștept doza 3 dacă e nevoie de ea, deci sunt din ăla entuziast, cum ar veni. Potențialii ambasadori, cum ar veni ai vaccinului, care ar fi rezolvat un alt trigger din zona de vânzare, respectiv presiunea comunității, da? Peer pressure-ul, cum ar veni. Au fost descurajați, pentru că brusc ei nu mai aveau niciun avantaj competitiv, atâta timp cât nu mai erau motivați, nu mai erau un certificat nici de bună purtare. Hai să vă dau un exemplu pe care nici nu știu, îl spun, dacă tot vorbim deschis, deși nu știu dacă ne ajută. Noi am încercat la Universitatea Babeș-Bolyai, o să vedem în toamnă ce se va întâmpla. Noi am vrea să aducem, sigur, studenții în regim clasic, dar vorbim cinstit. 50.000 de studenți. Dacă îi aduc în regim clasic, eu nu pot asigura condițiile de siguranță pentru ei. Și atunci am spus, ok, mergem pe o variantă online și hibridă, iar pentru cei care aleg să se vaccineze, le dăm și varianta clasică. Aș da-o la toți, dar nu pot asigura condițiile efective de siguranță. Și atunci am spus, dacă se vaccinează, veniți clasic, ceilalți, nu sunteți excluși de la educație, doar că o facem cum am făcut-o și până acum, hibrid sau online. Voi alegeți. Este un model care e folosit de Harvard, de Yale, de marile universități americane. Noi am spus asta. N-au ieșit la câteva săptămâni și domnul Arafat și ministrul educației, chiar domnul președinte, și care au spus vom începe școala în condiții clasice, fără să adauge o apoziție acolo, cu instituirea unor condiții de siguranță, adică să ne lase o libertate. Și respectând autonomia... N-am ieșit, adică vrei să faci un lucru bun într-o societate modernă, cum este și în alte țări, și am ieșit așa cumva că noi vrem neapărat să vaccinăm oamenii pentru situații clasice. Vreau să văd cum o să facă școală clasică, fără să pună condiții care să țină cont de pandemie, fiindcă vă spun, dacă îi aducem pe toți în regim clasic și în preuniversitar și în universitar, în 3 săptămâni închidem tot.
Eu mai am întrebări pentru vreo 2 zile, dar știu că aveți și voi. Vă reamintesc că dacă puneți întrebări, puteți câștiga niște răspunsuri inteligente, dar și o boxă. Avem o tombolă? Nu-i tombolă, decideți, dumneavoastră decideți câștigător, nu-i cu tragere la soț, adică e pe merit, e pe meritocrație. Deci dacă aveți întrebări, mânuță ridicată, primiți un microfon, primiți un răspuns și cea mai bună întrebare câștigă o tombolă, spun și numele sponsorului, E.ON, și tema noastră pe zilele astea, sustenabilitatea, reziliența în cazul ăsta, sănătatea mentală. Eu am înțeles de la Ministrul Educației următoarea ipoteză. Deci, nu obligăm pe nimeni să se vaccineze, dar susținem ideea. În același timp, domnul ministru, înțelegem că sprijină măsurile pe care le-au luat o parte dintre universități, exact ce povesteați dumneavoastră mai devreme, să se meargă la cursuri în sistem clasic doar dacă sunt studenții vaccinați. De ce este această diferență atât de mare între preuniversitar și universitar? Eu n-am auzit asta. Eu am auzit un mesaj, îl putem căuta, acum câteva zile, 3 zile, cred, din partea autorităților pe care vi le-am descris, că mesajul nostru este că vom începe școala sau că ne pregătim și intrăm cu ideea că școala începe în regim clasic. Punct. N-am auzit cu condiția 1, 2, 3, 4. Cu condiția ca dacă evoluția nu va fi cea favorabilă dorită, să revenim la cele 3 scenarii semafor pe care le știam de anul trecut. Însă pentru preuniversitar, dar pentru universitar, deci nu susținem la școală ideea vaccinării, dar la universitar îi încurajăm pe rector să procedeze exact cum faceți dumneavoastră pe modelul Yale și Harvard. De exemplu, dacă aș fi avut 10.000 de studenți cu spațiile pe care le avem acum la Universitatea Babeș-Bolyai, nu puneam condiția asta. Fiindcă aș fi putut să aduc pe toți studenții, să păstrez distanțe de 1,5 m, 2 metri, în anfiteatre, în laboratoare și făceam aceste lucruri. În condițiile în care avem aproape 50.000 de studenți cu spațiile pe care le am acum, nu pot. Nu am cum păstra acele condiții. Și atunci ce pot să fac? Să le spun tuturor, facem online? Nu, ci le spunem. Cei care nu vreți să vă vaccinați, facem cum am făcut și până acum, hibrid și online, iar dacă unii aleg să se vaccineze, vă putem da posibilitatea abordării clasice. Atât vă mai întreb, vă rog, și vă mulțumesc pentru răspuns. Cât de etic și moral este ca din toamnă profesorii să revină la ore în format fizic, cei nevaccinați? Nu, după mine, logica trebuie să se aplice similar la cadrele didactice și la studenți și la elevi. Nu poți să faci diferență. Cum încurajezi campania de vaccinare? Cum o stimulezi pe ultima 100 de metri din această vară? Presupunând că din toamnă, într-adevăr, ne vom întoarce cu siguranță nu cred că cu tombolă și cu vouchere. Le sugerez tuturor să se întoarcă la etapa a doua pe care v-am descris-o aici. Dacă nu vor să pună niște bani ca să facă acea analiză, să vadă până acum cei care s-au vaccinat ce profil psihosocial au, cei care nu s-au vaccinat ce profil psihosocial au și să aibă campanii la niveluri diferite. Avem nevoie de o campanie națională, regională și, de ce nu, județeană, fiindcă sunt pattern-uri specifice pe județe diferite. Pot să mai am și o rugăminte de la ei, dacă tot dăm mesaje la autorități, să facă datele accesibile în format open data, ca toți cercetătorii să se poată uita pe ele, poate le vin niște idei. Asta îmi lipsesc cel mai mult. Deci îmi lipsesc, vezi în continuare doar niște PowerPoint-uri cu niște cifre random și nu vezi datele din spate. Deci mi se pare... Acum, mie mi se pare că autoritățile noastre, și ca să nu mă întind prea mult, vedeți profilul psihocultural de care am vorbit. Concentrarea puterii înseamnă următorul lucru. Șeful descrie situația de fapt, nu datele. Noi nu avem apreciere mare pentru evidence-based policies. Nici nu înțelegem de multe ori ce înseamnă. Și nici de data-driven mai avem de așteptat mult. Avem întrebări mâine dedicate, una acolo, una aici. Începem aici. Da. Domnule profesor, considerați că revenirea la concerte și evenimente în stilul Electric Castle ajută la starea psihică a oamenilor după pandemie? Cred că ajută și cred că ajută modelul. Vaccinați, trecuți prin boală sau cu teste. Așa am vrea să facem și la universitate. Repet, mi-ar plăcea să-i aduc pe toți. N-am spațiu. Și voi, organizatorii care poate că ați fi găsit spații, că totuși în aer liber, ați pus aceste condiții de bun simț, nu? E și un test, până la urmă. Da. Cred că e un test foarte util pentru toată lumea. Ca să spun așa, da, și ca model de sănătate și ca model de control al pandemiei. Domnule profesor, am o întrebare puțin mai punctuală. Mi-am înscris copilul la o școală privată. La prima ședință cu părinții am fost întrebați de motivul pentru care am ales această școală.
Mai mult de jumătate din părinții de la clasă, inclusiv eu, am zis că am ales școala respectivă pentru că ne pasă de emoțiile copiilor, ne dorim să creștem copii empatici, cu grijă față de ecologie și mă întreb, e decizia corectă, e decizia sănătoasă? M-am înhăitat, să zic așa, cu grupul de părinți sănătoși. Da, aici trebuie făcut o altă discuție mai complicată. O clasă cu un psiholog, eu, de cu un exemplu, psiholog mereu prezent alături de copii. Da, eu sunt pentru un sistem public bun, iar sistemul privat trebuie să fie un sistem alături de cel public, dar nu să-l înlocuiască. Și cred că poți să ai sisteme bune sau clase bune, profesori buni și într-un sistem public și într-un sistem privat. Nu cred că tot ce e privat e mai bun și mai cu atenție la copil față de cel public. La noi este această luptă. Repet, aici sunt mai conservator, ca să spun așa. Cred că educația este un bun public. Foarte periculos să o muți numai în zona privată și de aceea eu sunt pentru o educație publică bine făcută. Repet, în același timp, mereu sper ca zona privată să fie activă și să fie puternică. Nimeni nu vrea să spună că nu contează, dar nu-mi plac aceste bătălii care nu dumneavoastră le purtați. Se poartă așa în spațiu public, mai ales când trebuie să descriem copiii. Veniți la școlile private că sistemul public, nu știu, distruge elevii, nu e atent la aspectul emoțional, nu se ocupă de abilități socio-emoționale, ba se ocupă. Sunt învățători foarte ok, care se ocupă și de dezvoltarea abilităților socio-emoționale, ai psihologi foarte buni în anumite școli publice și așa mai departe. Deci, dacă ați ales o școală privată cu profesor bun și cu un psiholog bun, ați făcut foarte bine. Atâta pot să vă spun. Da. Și în niciun caz nu amplificați o vină că nu o să ajute. Și ok. Bună ziua! Bună ziua! Întrebarea mea era dacă până acum există vreun studiu, există cuantificat impactul pe care internetul l-a avut în anihilarea, să spun, campaniei de vaccinare, dacă vi se pare că autoritățile au fost atente anul trecut, când deja era previzibil că pe internet va exista o contracampanie față de cea de vaccinare, și care credeți dumneavoastră că ar trebui să fie lecțiile pentru autorități în ceea ce privește comunicarea pe internet? Nu știu să fie un astfel de studiu, cel puțin făcut nu doar în țară, nici la nivel internațional, dar asta nu înseamnă că nu există, că recunosc că în ultimele 2 săptămâni am fost în vacanță și n-am mai citit literatura la zi. Poate a apărut ceva între timp, nu știu. Lecția pentru autoritățile noastre trebuie să fie următoarea. Respectă expertiza și adresează-te bordurilor profesionale. Repet, eu aș fi făcut această campanie spunând ce vreau să modific, un comportament pro-vaccinare, îmi trebuie psihologi, îmi trebuie sociologi, îmi trebuie specialiști în sănătate publică și după ce am conținuturile, îmi trebuie buni comunicatori care să facă să ajungă aceste informații la oameni. Și aș fi făcut legătura cu asociațiile profesionale cerându-le plan de intervenție. Așa, dacă o faci cu psihologi care se califică la locul de muncă, cu oamenii luați așa individual, că îi cunosc eu, că am relații personale, ajungem la sfârșit să presupunem după a 3-a etapă că tombola este soluția. Credeți că ar fi funcționat lucrul acesta câtă vreme pe internet? Impactul cel mai mare nu l-au avut în curentul antivaccinist, nu l-au avut personaje care să aibă vreo expertiză. Publicul lor nici măcar nu le cere și poate nici nu crede în genul ăsta de expertiză. Sunt mai degrabă personaje mondene, sunt mai degrabă personaje de entertainment care le-au oferit oamenilor ceea ce au cumpărat până la urmă, teoria antivaccinistă. Așa este. Totdeauna va fi un procent. Nu te aștepți la procente de 90 și ceva la sută, dar nici cât avem noi, cât avem 30%, 28, ceva. Cambodgia are 50. Dar dacă ai fi implicat toți primarii, hai să ne întoarcem la această idee, să nu vadă primarii PSD că e o acțiune a PNL-ului. Ai fi implicat toți primarii. Se mobilizau toate partidele. Ai fi implicat influencerii de diverse tipuri, inclusiv pe latură religioasă. Prea târziu se discută cu patriarhul zilele astea după ce ai dat semnale că biserica e nu știu cum. Dar patriarhul a declarat că nu se vaccinează. Da, dar că nu este împotrivă și este prea târziu în momentul ăsta. Ar fi trebuit în etapa aia a doua de care am vorbit la începutul lunii ianuarie, februarie, să implici influenceri diferiți pe profiluri diferite. Și dacă ai fi cules datele de care vorbim amândoi aici ca să înțelegem care sunt mecanismele
care în diverse zone, că nu sunt aceleași mecanisme, pe unii stimulează la vaccinare, pe alții blochează sau nu încurajează pentru vaccinare, era un lucru care mergea mult mai bine. Dar nu mergea foarte bine, fiindcă trebuie să ne amintim următorul lucru. Noi am moștenit analfabetismul funcțional și științific de ani de zile și am pus în spațiu public, să ne amintim, de 5 sau 10 ani avem în spațiu public experți care vin din zona vrăjitoriei și astrologiei. Totdeauna i-am avut. Dar imediat după Revoluție, dacă țineți minte, apăreau în emisiuni speciale de entertainment. Și te uita, era haios să te uiți, că știai că pentru entertainment, era pentru distracție. Acum văd vrăjitori și astrologi în analize, în prime time, în analize cu pretenție de seriozitate. Analize economice, astrologul nu știu care. Predicții politice, vrăjitorul cu magie albă nu știu care, în prime time. Bun, astea nu le schimbăm acum. Deci e clar că oricum aveam un blocaj ca urmare a acestor practici din ultimii ani, dar cred că cu toate aceste blocaje puteam face mult mai multe dacă făceam aceste 3 lucruri. Mobilizarea națională transpartinică, influencer cu profiluri diferite pe grupuri diferite și 3, o campanie evidence-based sau data-driven și care să se schimbe pe măsură ce culegi datele în cursul procesului. Și ca să nu rămân dator colegii noastre, că v-am spus, nu mai așteptăm o săptămână până când verificăm informația. Eu asta am citit-o. Poate că după aceea s-a schimbat declarația. Ministrul Educației a anunțat marți că școala va începe cu prezență fizică pe 13 septembrie pentru toți elevii, fără scenarii de funcționare, așa cum au existat anul trecut. Eu asta am citit-o aici, dar repet, poate că după aceea și-a dat seama și a nuanțat lucrurile. A existat... Exact, a intervenit președintele în care a vorbit despre cele 3 scenarii și în aceea zi ministrul a reluat și el discuția. Corect, pot să tranșez eu, de fapt, discuția asta. Cum e? Campanie electorală internă în PNL. Adică absolut. Până nu se termină congresul ăsta o să fie totul lapte și miere. Adică din perspectiva de non-expert care a lucrat totuși în niște campanii electorale. Mai avem loc de o întrebare, pentru că ne-am încadrat un pic. Două, dar putem să facem una jumătate? Se poate? Una jumătate, da, bună. Okay. Nu cred că mai e timp de analize pentru valul 4. Quick and dirty. Ce s-ar putea face? 3 măsuri pentru Guvernul României. Se pot culege datele de care vorbeam. Se pot face astfel de analize în câteva săptămâni. Putem avea datele și campanii după aceea personalizate pe regiuni și județ, cu acțiuni și cu mecanisme de recompensă și restricție particularizate pe regiune și județ. Asta se poate face. Și jumătate de întrebare, 2030... Datele există, alea, apropo de digital. Deci le culege Facebook-ul și are dita mai studiu. Adică... Nu spun 2024, 2030. România colectivistă sau România comunitaristă? Care va fi categoria dominantă? Va fi România individului autonom. Adică generațiile tinere, urbanizarea, fondurile structurale, accesul la educație produc schimbări în profilul psihologic. Doamne ajută cum ai ajutat și pe America, măcar un pic. Și un partid de stânga tânăr. Bun, închidem aici sesiunea. Știu că mai sunt multe întrebări. Mai avem încă o discuție foarte interesantă. Mergem din macro în micro, alături de Teleșpan și Anca Maftei. Încercăm să vedem din nou strategii individuale, colective de supraviețuire și rezistență la stresul pandemiei și nu numai, pentru o sănătate mentală mai bună. Aplauze acum pentru invitatul nostru, vă rog frumos. Mulțumesc.